Asta e Robi. Al lui Jiga din Șaula. Acum vine peștele. Priviți? Peștele cum face valuri. Mai bine să umble cu cap. Am zis că e mai bine, ar fi mai bine să umble cu cap. Dar nu l-ai văzut, așa? Trebuie să vedem mică. Acolo e mai valurile. Ui, vezi? Ui, nu le vezi. Asta e crabă. Somn. Bă, dar dacă-i... Ce faci? Hai să facem ceva. Bă, dacă-i crab, cred că e mare să-mi bag pula. Ui, vezi cum se duce? Ce are aia în gură, mă? Uite cât are în gură. Vezi cioară. Ia filmați-o pe aia, uite ce are în gură. Ce are, mă? Are așa un... Are un copil, mă. Da, mă. Da, Barza, uite cu copilul, la ce se duce? Vreau să vedem ce e, mă, frate. Poate altul de 20 de kg, tati. Facem, ales, nu? Ia, acu ia. Uite, unde dă-te de acolo, dragul, să nu intre aici. Aici să vedem ca să-și pără la tază, știu unde să faci. Nici nu odată, îți ordon. Somn siguranță. Crap? Nu. Ce? Bă, unde să bagă, bă? Nu, dă-l dracului. Dă-l dracu să bagă acolo, mai scoți? Bă, dar e mare și ăsta. Ui, fain, ui. Bagă acum, direct. Direct. Wow! Wow! La Pașa vine un arab cu crap. Ai grijă la ăla. Bă, băiatule, are icre, băi, uite-te. La care icre îi dă-n drumul, bă. Bă, da, fain, nu? Da, mai băutare. Vai, nu. Și acum dacă vreau să-ți fac o poză. Hai să-l filmezi așa când dăm o mânuță și după aia închis filmarea și facem poză după aia. Fain, S-au ăsta. lăsat direct în colțul gurii. Ce mai bine să arăți așa, nu? E greu să scape când ți agață în colța foc. Ăsta-l băgăm în Julvean Nicola Nieu. Ați băgat acolo în Julvean Nicola, mă? Uite aici. Bă, mă. Se cacă, mă, cață gura. Să nu căcăm. A mâncat toată momeala aia și prinde căcate, mă. Gata, oprește, mă. Uite?